cădea pe stradă sau care avea ceva grav, încât a început să sufere de ceva ce îi făcea mai rău decât amețelile, de îngrijorare. Dacă suferi de amețeală și pierderea echilibrului, intră pe vertij.ro și află la ce medic trebuie să mergi. Îngrijorarea nu te scapă de amețeală, dar medicul da. Mylan. Sănătate mai bună pentru o lume mai bună. Câte? 24. Câte? 24 de miligrame de luteină într-un singur comprimat. Atât conține Vedixin Max, care pe lângă doza mare de luteină, este îmbogățit și cu vitamina A, vitamina B2 și zinc, ce contribuie la menținerea vederii normale. Vedixin. Pentru vedere optimă. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Vino luna ianuarie în farmaciile Dona și beneficiezi de 25% reducere la produsele din gama Vedixin. Bucură-te de reduceri de iarnă și ia-ți tot ce-ți dorești. Vino în magazinele Altex și pe Altex.ro și ia televizor Vortex LED HD cu diagonala 81 cm, cu 3 intrări HDMI și port USB, cu numai 549,9 lei. Altex. De două ori diferența la toate produsele. Detalii în regulament. Te-ai întors așa repede? Da, mama soacră, am venit. Ai luat Supramax articulații? Nu, nu mai aveau Supramax articulații. Mi-au dat altceva. De ce? Supramax articulații conține o doză mare de colagen bioactiv cu eficiență dovedită științific. Ai dreptate. Am plecat la altă farmacie. Supramax articulații este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Doamna farmacist, ce recomandați pentru dinți sensibili? Pentru a evita senzația de durere cauzată de sensibilitatea dentară, eu recomand la Lacalut Extra Sensitive. Vă mulțumesc! Voi încerca la Lacalut Extra Sensitive. Lacalut. Eficiență dovedită clinic. Întotdeauna vrei să le oferi cât mai mult celor dragi. Vrei să le spui că te gândești la ei. Vrei doar să le fie cât mai bine. Sau poate vrei să simtă că ești acolo chiar și atunci când ești la 2000 de kilometri distanță. Indiferent de motiv, acum e simplu să o faci cu Raiffeisen Bank atunci când transferi bani. Transferă bani prin Western Union direct din Raiffeisen Online și ai 50% reducere la comisioane. Transfere online, oferi mai mult. Raiffeisen Bank. Banking așa cum trebuie. Probleme cu constipația? Încearcă Laxacutin. Acum disponibil și pachetul promoțional Laxacutin plus 14 comprimate cadou. Laxacutin. Simplu și ușor. Pornește, du-te, vino, parchează, stai, virează, alimentează. Nervocalmin. Nu uita, așteaptă, alege, confirmă, grăbește, apelează. Nervocalmin. Întreabă, comandă, șterge, răspunde, cumpără. Nervocalmin relaxare. Păstrează-ți cumpătul. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Simptomele au apărut după naștere. Hemoroizi. În continuu dureri. Nu știam ce să mai fac. Noroc cu mama care mi-a zis de Proctinum Crema. Proctinum Crema asigură reducerea durerii cauzate de hemoroizi, a senzației de arsură și prurit. Chiar a calmat durerea. Acum pot să mă concentrez pe lucruri mai importante decât problema hemoroizilor. Proctinum Crema. Gata cu durerea. Părinții au aflat deja că acadelele Salvia Sept Kids sunt o soluție eficientă pentru durerea de gât. Salvia Sept Kids Acadele este un dispozitiv medical care calmează iritația gâtului manifestată prin durere, usturime și dificultăți la înghițire. Dar nu toată lumea știe că acum există în farmacii noul produs Salvia Sept Kids Acadele pentru tuse. Salvia Sept Kids Tuse este o soluție potrivită pentru copii, deoarece contribuie la calmarea tusei, la reducerea frecvenței acestea și facilitează expectorația. Iar copiii se pot bucura de gustul delicios al acadelelor. Salvia Sept. Ține tusei și durerii piept. Europa FM, este ora 13. Manuela Nicolescu și Filip Stan David ne prezintă jurnalul de prânz Europa FM. Bine v-am găsit! Poleiul a dat traficul peste cap în aproape toată țara, drumuri închise, întârzieri pe aeroporturi și în gări. Le recomandăm conducătorilor auto să circule cu prudență, să adapteze în permanență viteza la condițiile meteorutiere, să păstreze în mers o distanță suficient de mare față de autovehiculul din față. Mai mulți oameni au ajuns cu fracturi la spital pentru că au căzut pe gheață. 71 de persoane au solicitat ambulanța pentru traumatisme la nivelul membrelor prin cădere. Probleme și în Moldova din cauza poleiului. Peste 300 de gălățeni au cerut ajutor la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean în ultimele 24 de ore. Toți au căzut pe gheața care a pus stăpânire pe trotuarele din Galați.
Și Viorica Dăncilă îi acuză pe unii politicieni români că ar duce o campanie de dezinformare în Bruxelles. Ne confruntăm cu o campanie de dezinformare împotriva țării noastre, alimentată de oameni politici români. Imediat subiectele pe larg, deocamdată datele meteo. Este cod galben de burniță și polei până la ora 14 în județele Constanța și Tulcea. Ninge acum în Oltenia, sunt precipitații mixte în Moldova și Muntenia și plouă în Dobrogea. Este încă polei în Oltenia, Muntenia, Moldova și Dobrogea. Meteorologii au prelungit până duminică avertizările de vreme rea. Detalii în jurnal. Ascultați jurnalul de prânz Europa FM. Pentru a doua zi la rând, locuitorii din mai multe zone ale țării se confruntă cu fenomenul de ploaie înghețată. Este vorba de precipitații lichide care îngheață la contactul cu suprafețele reci, de obicei la temperaturi de 0 grade Celsius sau mai puțin. Astfel a apărut poleiul pe șosele, pe trotuare sau pe liniile de înaltă tensiune. Din cauza acestui fenomen sunt probleme în alimentarea cu energie electrică. 14.000 de abonați din 7 județe nu au curent. În Vâlcea, rețelele de curent electric din mai multe zone s-au rupt sub greutatea zăpezii înghețate. Sunt afectate 5 comune, dar și pârtia deschide la obârșia Lutrului, transmite Nicoleta Ene. Din cauza căderilor masive de zăpadă, peste 1500 de locuințe din zona muntoasă a județului nu au curent electric de câteva ore. Cablurile s-au rupt sub greutatea zăpezii. Probleme sunt și pe pârtia de la obârșia Lutrului, unde din cauza fluctuațiilor de energie electrică, instalațiile de cablu nu mai sunt puse în funcțiune. Există riscul să se ia curentul, iar schiorii să rămână suspendați pe traseu. Turiștii sunt nemulțumiți de situația creată, iar administratorul pârtiei și-a cerut scuze public. În toate cele 5 comune afectate, echipe de intervenție de la CEZ lucrează pentru remedierea avariilor și pompierii militari intervin pentru evacuarea apei din mai multe beciuri și curți inundate din Călimănești, Horezu, Mihăiești și Băile Olănești. Cantitățile de precipitații căzute în localitățile respective au depășit și 60 de litri pe metru pătrat. Din Vâlcea, Nicoleta Ene, Europa FM. Cu puțin timp în urmă s-a reluat traficul pe autostrada Soarelui, dar și pe drumul național 22D în județul Tulcea. Din cauza poleiului, circulația fusese întreruptă pe ambele sensuri. Acum se circulă în condiții de iarnă. A fost haos în trafic în această dimineață. Mai multe drumuri naționale au fost închise din cauza gheții de pe carosabil. Și în București au fost probleme. Tramvaiele și troleibuzele de pe mai multe linii nu au circulat. Zeci de arbori au fost doborâți de vânt. Trenurile au avut întârzieri și toate cursele aeriene care trebuiau să decoleze în această dimineață de pe aeroportul Otopeni au avut întârzieri de peste 50 de minute. Mihai Bucureștean. Din cauza ploii înghețate sau freezing rain, drumurile din țară au devenit un patinoar în aer liber. 4 drumuri naționale erau închise la primele ore ale zilei în județele Buzău, Ialomița și Gorj. Nu s-a circulat nici pe autostrada Soarelui. Asfaltul era acoperit de gheață. DN67C este închis încă de ieri. Acolo mai mulți turiști au rămas blocați în zăpadă după ce au încercat să ajungă la unitățile de cazare de la Rânca. Mai multe tiruri, dar și un microbuz cu 10 pasageri și un autobuz cu 14 călători au rămas blocate noaptea trecută pe drumurile din județul Ialomița. Autoritățile recomandă șoferilor să fie atenți dacă pornesc la drum. Monica Dașboc, purtător de cuvânt la Ministerul de Interne. Să păstreze în mers o distanță suficient de mare față de autovehiculul din față pentru a putea opri în condiții de siguranță în situația în care acesta încetinește brusc. În apropiere de Pietrele Albe, în județul Gorj, pasagerii unui tren blocat pe traseu au fost transportați cu autobuze și microbuze. Garnitura care circula de la București spre Arad nu a mai putut continua călătoria din cauza căderilor de piatră de pe versanți. Trenurile circulă în condiții speciale la intrarea în București. Oana Brânzan, purtător de cuvânt CFR Infrastructură. Mecanicii de locomotivă trebuie să facă mai multe reîncercări privind alimentarea cu energie electrică a locomotivelor de la linia de contact. Toate cursele care trebuiau să decoleze în această dimineață de pe aeroportul Ana Coandă din București au avut întârzieri de peste 50 de minute. Avioanele au fost acoperite cu un strat gros de gheață, iar decivrarea lor a durat, a explicat Valentin Iordache, purtătorul de cuvânt al companiei naționale Aeroporturi București. Nu numai că a fost obligatorie decivrarea, dar fiind stratul mai gros, a durat mai mult decât de obicei. În capitală, 10 de copaci s-au prăbușit în ultimele 24 de ore din cauza vântului, iar mai multe mașini au fost avariate. Nu s-a circulat pe mai multe linii de tramvai și troleibuz ore întregi din cauza gheții depuse pe liniile de contact. În această dimineață, în București, cele mai multe dintre străzile lăturalnice și trotuare erau acoperite de gheață. Alexandra Dinu a stat de vorbă cu câțiva dintre locuitorii orașului.
Groaznic, deci am alunecat de vreo 4-5 ori până acum. Pe șosea se circulă bine, am venit bine pe centura, am venit bine prin oraș, dar trotuarele sunt îngrozitoare, deci urgențele vor fi super aglomerate. Trotuarele nu, absolut deloc, și era foarte multă gheață. Era să alunec de vreo 4-5-6 ori. Trotuarele, după cum vezi, e gheață. Peste 70 de bucureșteni au ajuns în ultimele 24 de ore la spitale cu fracturi după ce au alunecat pe trotuarele acoperite de polei. Managerul Serviciului de Ambulanță București, Ilfov, Alis Grasu. 71 de persoane au solicitat ambulanța pentru traumatisme la nivelul membrelor prin cădere, suspiciuni de fracturi, luxații, entorse, iar 27 de persoane au prezentat traumatisme la nivelul capului și feței. În județul Galați, sute de oameni au ajuns la urgențe în ultimele 24 de ore după ce au căzut pe gheață. Din cauza ploii înghețate, mai multe linii de tensiune s-au rupt și au lăsat fără curent electric peste 1500 de oameni. Mașinile circulă cu dificultate, în special pe drumurile județene, relatează Emanuela Turcu. Peste 300 de gălățeni au cerut ajutor la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean în ultimele 24 de ore. Toți au căzut pe gheața care a pus stăpânire pe trotuarele din Galați după ploaia înghețată care a căzut în tot județul. Liniile de gardă de la ortopedie și radiologie au fost sufocate de pacienți și a fost nevoie ca medicii să vină de acasă pentru a rezolva toate cazurile. Tot din cauza ploii înghețate a apărut chiciura. Gheața formată pe liniile de electricitate a lăsat fără curent electric încă o localitate din județul Galați. Aproximativ 1500 de oameni din satul Fântânele sunt afectați. În ultimele 24 de ore, poliția rutieră, dar în special societățile de asigurări, au înregistrat sute de tamponări. Din Galați, Emanuela Turcu, Europa FM. Iar în Maramureș, locuitorii din Borșa sunt izolați de azi noapte, transmite Mica Schwab. În orașul Borșa, din județul Maramureș, a nins foarte mult, iar stratul de zăpadă a ajuns la aproximativ 60 de centimetri. Din această cauză, localnicii din zona Pietrosu au rămas izolați și chiar dacă dau la lopată în continuu, nu mai au unde depozita zăpada. Sunt 4 străzi cu case izolate în zone situate la altitudini de peste 1000 de metri, unde nu s-a putut interveni decât în această dimineață, pentru că vântul a fost foarte puternic. Muncitorii de la drumul intervin cu utilaje pentru dezăpezire și transportă zăpada, dar abia fac față nămeților. Edilul Urbei spune că se acționează cu peste 20 de utilaje, dar este foarte greu în condițiile în care ninge în continuare. În anumite zone nelocuite, zăpada măsoară chiar și 3 metri. Singura speranță a borșenilor este oprirea ninsorii. Mica Schwab, Europa FM. Meteorologii au actualizat și prelungit până mâine la ora 14 codul galben de vreme rea în toată jumătatea de sud a țării. Astfel, în zona de munte va ninge abundent, afirmă meteorologul Dinu Mărășoiu de la ANM. În zona munților Banatului, în Carpații Meridional și Carpații de Curbură, precipitațiile sunt predominant sub formă de ninsoare și chiar importante cantitativ, respectiv 15-25 de litri pe metru pătrat, izolat peste 35 de litri pe metru pătrat. În zona înaltă, stratul de zăpadă nou depus va fi consistent, iar vântul va avea intensificări cu rafale ce pot depăși chiar 70 de km pe oră, viscolind și trăinind zăpada. În zonele de câmpie va fi în vigoare un cod galben de polei, vânt și ploi însemnate. Precipitațiile predominant sub formă de ploaie în regiunile sudice și sud-estice, dar și vânt cu rafale de 55-60 de km pe oră, izolat chiar și peste 70 de km pe oră. Așteptăm în continuare depuneri de polei pe arii extinse în Muntenia, local Oltenia și jumătatea sudică a Moldovei, iar județele din partea de nord a Olteniei și Munteniei sunt în cod galben, în special datorită cantităților de apă acumulată de peste 20 de litri. Nu scăpăm însă de precipitații, vânt și polei până duminică dimineața, afirmă meteorologul Dinu Mărășoiu de la ANM. O area precipitațiilor în general moderate cantitativ, care se extinde începând din sud-vestul țării, pentru partea de sud și sud-est predomină ploile, în nordul Moldovei, Banat și Crișana, precum și la munte, vor fi mai ales ninsori, iar în restul teritoriului vom avea precipitații mixte. Ca urmare, temporar vor fi și depuneri de polei. Vântul va prezenta intensificări în jumătatea de sud a teritoriului, dar mai ales pe crestele montane, unde ninsoarea va fi temporar viscolită. Încă un deces din cauza gripei, un bărbat de 40 de ani din Mărăcineni, județul Argeș, care nu fusese vaccinat. Astfel, numărul deceselor înregistrate la nivel național în acest sezon a ajuns la 35. Ministerul Sănătății va decide în curând dacă va declara epidemia de gripă. Ministrul Sorina Pintea va face declarații peste o oră și jumătate. Cursurile sunt suspendate și astăzi în școlile din toată țara, o măsură suplimentară de prevenire a îmbolnăvirii. Până acum, în școlile din capitală au fost confirmate 85 de cazuri de gripă. Ascultați Jurnalul de Prânz Europa FM.
Leul își continuă deprecierea. Banca Națională a cotat astăzi moneda națională la 4 lei și moneda europeană la 4 lei și 76,48 de bani, cu 0,17% mai mult decât în ziua precedentă. Dolarul american ajunge și el la 4 lei și 20,34 de bani, o creștere de 0,36%, iar francul elvețian e cotat azi la 4 lei și 22,13 bani, de asemenea în creștere. Pe acest fundal, într-un mesaj făcut public pe Facebook, PSD a transmis că Banca Centrală ar fi singura instituție care poate controla variațiile cursului cu ajutorul rezervelor de aproape 37 de miliarde de euro. Cu detalii, Alexandra Dinu. Cursul valutar nu poate și nici nu trebuie să fie stabilit prin hotărâre de guvern, spun socialdemocrații. Singura instituție abilitată să administreze controlat cursul leu-euro este Banca Națională, care dispune în prezent de rezerve de 36,8 miliarde de euro, ce îi permit să țină sub control variațiile de curs. Este mesajul publicat pe pagina formațiunii de Facebook. Consilier la Banca Națională, Adrian Vasilescu, atrăgea de curând atenția că piața valutară este influențată inclusiv de declarațiile politice, pe lângă cauzele de durată economice care duc la aprecierea leului. Ieri a fost zi liberă în România, astfel BNR nu a oferit un nou curs al monedei europene. Premierul Viorica Dăncilă laudă prestația pe care miniștrii au avut-o la Bruxelles în această săptămână, când au prezentat prioritățile președinției României la Consiliul Uniunii Europene. Șefa guvernului a acuzat din nou că politicienii români la cel mai înalt nivel duc o campanie de dezinformare la Bruxelles. Guvernul respectă toate valorile europene, a subliniat prim-ministrul. Guvernul României s-a prezentat la Bruxelles cu demnitate și profesionalism. Trebuie însă să remarc cu mâhnire, ne confruntăm cu o campanie de dezinformare împotriva țării noastre, alimentată de oameni politici români, mergând până la cel mai înalt nivel. Acest lucru este inacceptabil. Guvernul va acționa pentru respectarea valorilor și principiilor care constituie fundamentul construcției europene. Viorica Dăncilă a respins acuzațiile potrivit cărora executivul ar submina statul de drept. Premierul a reamintit că judecătorii Curții Constituționale au declarat nelegale mai multe completuri de 5 judecători de la Instanța Supremă și a spus că situația trebuie îndreptată. Viorica Dăncilă nu a făcut însă vreo referire concretă la ordonanța anunțată în acest sens de ministrul Tudorel Toader. Respectarea drepturilor și libertăților cetățenilor, apărarea statului de drept și asigurarea independenței justiției sunt în centrul preocupărilor noastre. Curtea Constituțională a constatat că au fost folosite practici în afara cadrului legal care au viciat actul de justiție, iar această situație trebuie îndreptată. Așa cum spunea și președintele Comisiei Europene, drepturile cetățenilor nu sunt negociabile. Jurnalul de prânz Europa FM continuă cu informațiile din sport. Tudor Ciurescu. Bun găsit! Novak Djokovic s-a calificat în finala Open-ului Australiei, unde îl va înfrunta pe Rafael Nadal. Liderul mondial a ajuns fără probleme în ultimul act, l-a învins pe francezul Lucas Pui cu 6-0, 6-2, 6-2. Partida a durat doar o oră și 25 de minute. Urmează duminică disputa pentru trofeul de Grand Slam dintre Djokovic și Nadal. Amintim, tenismenul spaniol a trecut la fel de lejer de semifinale, învingător tot în 3 seturi în fața grecului Tsitsipas. Djokovic conduce 27-25 la întâlnirile directe cu Nadal. În finala feminină de la Melbourne se vor afla mâine față în față Petra Kvitova și Naomi Osaka, iar câștigătoarea va fi de luni noua lideră WTA. În competiția rezervată juniorilor la Australian Open, Filip Jianu a ratat calificarea în finala de simplu, învins în decisiv de al patrulea favorit americanul Emil Ionava. Tenismenul român în vârstă de 17 ani a ajuns până în semifinale și la dublu, alături de spaniolul Nicolas Varona. Real Madrid pare să-și mai fi revenit, a învins-o cu 4-2 pe Girona în prima manșă a sferturilor de finală ale Cupei Spaniei. Campionii Europei au început prost, oaspeții au deschis scorul în minutul 8, dar Luca s-a egalat 10 minute mai târziu, iar înainte de pauză Sergio Ramos a făcut 2-1 din penalti. Girona a egalat-o din lovitură de la 11 metri, însă Ramos și Benzema au marcat în minutele 77 și 80 pentru victoria Realului. Într-un alt meci jucat ieri în Cupa Spaniei, Espanyol și Betis au remizat 1-1. Manșa secundă este programată săptămâna viitoare.
Chelsea-Londra s-a calificat în finala Cupei Ligii Angliei după ce a trecut la lovituri de departajare de Tottenham. După 90 de minute a fost 2-1, marcatori Kanté și Hazard în prima repriză, respectiv Llorente în debutul părții secunde. În tur a fost 1-0 pentru Tottenham, iar în această competiție nu contează golurile marcate în deplasare și nici nu se joacă prelungiri. S-a trecut la loviturile de la 11 metri, toți cei patru executanți ai lui Chelsea au înscris, iar Dyer și Lucas Moura au ratat. În cealaltă semifinală, deținătoarea trofeului, Manchester City, a trecut cu scorul general de 10-0 de echipa de Liga a 3-a Burton Albion. Finala se va juca pe Wembley la 24 februarie. Echipa de handbal masculin Steaua București a fost învinsă pe teren propriu de croații de la RK Nexe 31-19 în etapa a 15-a ASH League. Doar primul sfert de oră a fost echilibrat, după care oaspeții s-au desprins. Steaua a avut un parcurs destul de bun în competiția continentală, dar a pierdut ultimele 6 meciuri și a ajuns pe locul al 7-lea în grupa de 10, cu șanse infime de calificare în următoarea fază. 13 și 16 minute, jurnalul de prânz la final. Dacă e vineri, e avocatul diavolului, cu Vlad Petreanu și Moise Guran. E avocații, cum ar veni. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Astăzi dezbatem împreună cu dumneavoastră candidatura la șefia viitorului parchet european a doamnei Laura Codruța Chioveși și vă întrebăm dacă e bine pentru România ca doamna Chioveși și să meargă acolo, dacă nu fi mai bine să rămână aici și să lupte în politică, adică să facă ceva, nu, pentru țara noastră, că parchetul european e o instituție care va să vie. Sau, și astăzi în mod excepțional, o să vă dăm posibilitatea unei a treia variante, doamna Chioveși ar trebui să se retragă din viața publică. Imediat începem. Tu ce faci pentru mașina ta? Vino la Bosch Car Service. Te așteptăm cu pachete complete de revizie care îți pregătesc mașina pentru orice condiții de drum. În plus, în lunile ianuarie și februarie, pachetul de revizie Gold cu 56 de puncte de verificare îți aduce cadou pe loc o lopată profesională de dezăpezit mașina. Intră chiar acum pe boschcarservice.ro și fă-ți o programare. Bosch Car Service. Pentru mașina ta. La Kaufland avem pasiune pentru promoții. Între 25 și 28 ianuarie, ai ulei de floarea soarelui la doar 3,19 lei litrul și banane la doar 3,99 lei kilogramul. Kaufland. Și săptămâna-i bună! Bucură-te de reduceri de iarnă și ia-ți tot ce-ți dorești! Vino în magazinele Altex și pe Altex.ro și ia televizor Vortex LED HD cu diagonala 81 cm, cu 3 intrări HDMI și port USB, cu numai 549,9 lei. Altex. De două ori diferența la toate produsele. Detalii în regulament. Of, iar nu mai am nimic de purtat. Cină, întâlnire, ieșire cu prietenii, întotdeauna o adresă. Bonprix.ro. Și pentru acest nou an, livrare gratuită la toate comenzile de peste 99 lei. Simplu și fără să ieși din casă. Bonprix. It's me. La Selgros îți pregătim cele mai bune oferte. În perioada 24-27 ianuarie, beneficiezi de până la 25% reducere la electrocasnicele Arctic și Beko. Reducerea se acordă la casele de marcat. Oferta este valabilă în limita stocului disponibil și nu include articolele aflate în alte promoții. Selgros. Club pentru profesioniști și pasionați de bunătățuri. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Avocatul diavolului cu Moise Guran și Vlad Petreanu. Acum la Europa FM. Doamnelor și domnilor, bună ziua, suntem Vlad Petreanu și Moise Guran și vă spunem bine v-am găsit la Avocatul Diavolului. Una dintre știrile ce au provocat în această săptămână multă emoție, viralitate pe rețelele de socializare și dezbateri pro și contra prin studiourile televiziunilor, a fost cea referitoare la candidatura doamnei Laura Codruța Chioveși și la funcția de procuror șef european. Fosta șefă a Direcției Naționale Anticorupție și-a depus candidatura pentru această instituție care e în curs de constituire și ea va deveni însă operațională către finalul anului 2020 și care va investiga fraudele cu fonduri europene din 22 de țări, între care și România. Mulți au văzut în această știre o modalitate de relansare a anchetelor împotriva corupției, intrate cumva într-un oarecare repaus, să spunem,
după dezincriminările și luptele pentru acapararea justiției românești din ultimii 2 ani, o relansare însă sub egida Uniunii Europene, pe care Liviu Dragnea și partidul său o atacă tot mai des. Alții au văzut în intenția doamnei Chioveși o evadare din realitățile românești, realități care au și învins-o până la urmă, să admitem asta, o autoextragere către un post bine plătit, dar fără o miză semnificativă pentru țara noastră. Laura Codruța Chioveși ar parcurge astfel și ea drumul pe care alți români, personalități sau simpli cetățeni l-au parcurs înaintea ei, acela al emigrării dintr-o țară care nu i-a recunoscut meritele și care i-a barat cariera fără drept de apel, așa cum chiar doamna Chioveși s-a plâns la CEDO, după revocarea dictată de CCR și aplicată vrând nevrând de statul român prin reprezentantul său, președintele Klaus Iohannis. În loc să plece, doamna Chioveși ar putea rămâne aici să lupte în continuare, dar cum? Cum să lupte? După 2 mandate ca șef al parchetului general și 1 mandat și jumătate ca șef al DNA, Chioveși nu mai poate ocupa funcții relevante în procuratura. Asta e legea. Funcții precum cea de ministru al justiției sau de judecător la CCR, da. Dar acestea sunt funcții politice, iar Codruța Chioveși a respins de nenumărate ori perspectiva unei cariere politice. Atâta doar că țara noastră s-a schimbat foarte mult față de momentul în care doamna Chioveși respingea această perspectivă. O intrare în politică a Codruței Chioveși poate înclina semnificativ balanța electorală, nemai vorbind de capacitatea acesteia de a participa la o reformare, o reconstituire a sistemului judiciar, dar și a celui constituțional. Bun, date fiind pasiunile, pozitive sau negative, pe care Laura Codruța Chioveși continuă să le stârnească printre români, în mod excepțional, astăzi veți putea alege între 3 variante la avocatul diavolului. Vă întrebăm, ar fi mai bine pentru România ca doamna Chioveși să meargă la parchetul european sau ar fi mai bine să rămână acasă, să intre în politică, eventual să candideze la alegerile prezidențiale din acest an? Varianta a treia pe care o puteți alege și pe care o vom număra distinct este a celor care cred că doamna Chioveși nu ar merita niciuna dintre aceste variante. Puteți vota, dacă doriți, pentru abandonarea totală a vieții publice de către doamna Chioveși, aducând, desigur, și argumente în acest sens. Acuzarea are cuvântul. Mă rog, în mod formal, acuzarea astăzi, nu avem efectiv acuzare și apărare, dar să lămurim mai întâi ce e cu instituția asta nouă, parchetul european. Foarte simplu spus, va fi și este deja în curs de constituire o structură de investigare a infracțiunilor transeuropene de corupție, a fraudelor cu fonduri europene și a fraudelor cu rambursări de TVA prin lanțuri infracționale care traversează granițele. Parchetul european, o structură independentă din Uniunea Europeană, va putea încheta aceste infracțiuni, care ajung la 10 de miliarde de euro, va putea întocmi rechizitorii și va putea trimite și în judecată. Parchetul european va avea procurori din partea 22 de țări ale Uniunii Europene și, evident, un procuror european șef, care va coordona activitatea structurii. Acest procuror european șef va fi selectat de o comisie independentă de experți și foști judecători europeni, mă rog, e o compoziție mai complicată aici. Selecția nu va depinde de propunerile statelor membre, tocmai pentru a asigura independența completă a procurorului european șef. Ca să înțelegeți diferența, România are dreptul să propună un procuror simplu, nu șef, în această structură, ca să facă parte din parchetul european. Cum va fi selectat acesta? Nu e clar deocamdată, dar ministrul Tudorel Toader vrea legiferarea unei proceduri în care propunerea este făcută de o comisie pe care o prezidează dânsul și în care majoritatea este alcătuită din membrii numiți direct de dânsul. Mai mult ca sigur, nu-i așa, că va fi o comisie deosebit de obiectivă. Revenind, Laura Codruța Chioveși s-a înscris la sfârșitul anului trecut în procedura de selecție europeană pentru funcția de procuror șef european. Statul român nu are niciun cuvânt de spus în această înscriere, adică nu poate să o blocheze, să spună, noi nu vrem să o numim acolo pe doamna Chioveși, este treaba dânsei. Potrivit unor informații publicate de Radio Europa Liberă, doamna Chioveși ar fi intrat pe lista scurtă de 5 candidați, în ciuda faptului că, sau tocmai pentru că, puterea de la București nu și-ar dori ca fostul procuror șef anticorupție din România să ajungă acum să ancheteze fapte de corupție dintr-o poziție de independență totală la nivel european. Acum,
Sigur, o să vedem dacă doamna Chioveși va ajunge până la urmă sau nu în această înaltă funcție. Mai sunt pași de parcurs, evident. Probabil că dacă este pe lista asta scurtă, e în concurență cu alți candidați foarte profesioniști și valoroși. Noi aici, la Avocatul Diavolului, nu suntem comisia de experți care va lua decizia, evident, dar putem să ne gândim împreună cu voi, ascultătorii noștri, cum ar fi mai bine pentru noi, românii, dar și pentru noi, europenii. Pentru că noi suntem europeni. Eu nu cred în proverbul omul potrivit la locul potrivit și mă întreb unde ar fi mai eficientă doamna Chioveși. Din acest punct de vedere, prea multe nu cred că sunt de disputat. Laura Codruța Chioveși are o experiență vastă ca producător și ca manager de parchete, șef al parchetului general, apoi șef al Direcției Naționale Anticorupție. Uitați-vă ce s-a întâmplat și ce se întâmplă cu DNA. Partidul sau partidele domnilor Dragnea și Tăriceanu s-au dat de ceasul morții ca să o dea afară pe doamna Chioveși de la DNA. Până să fie plecat, DNA mai prindea corupție. De când a plecat, nu mai mișcă nimic acolo. Eu nu cred că Laura Codruța Chioveși ar putea da greutate parchetului european. În fond, experiență în lupta anticorupție ca în România e greu să capeți în prea multe țări ale Uniunii. În plus, sunt chiar mai convins că acesta e jobul perfect pentru doamna Chioveși și pentru noi, pentru că va putea ancheta infracțiuni de corupție inclusiv din România. Deci sunt convins că acesta e jobul bun când văd cât de îngrijorată e puterea de la București la gândul că ea ar putea ajunge șeful procurorilor antifraudă europeni. Și cred că ar fi o mutare bună, așa, care include o doză de ironie. Scap de dracu, dai de tasă. Deci, vă spun, dragi europene femi, ca să îl citez pe domnul Cristian Tudor Popescu, zic așa: să nu trecem strada pe doamna Chioveși, dacă ea nu-și dorește. A negat mereu că ar vrea să intre în politică, a spus și a repetat că vrea să rămână procuror, acolo unde are experiență profesională, și a demonstrat că poate obține rezultate. Și acum are cuvântul avocatul diavolului. Da. Știi că, de fapt, astăzi nu pot combate nimic din ceea ce ai spus tu până acum. Ba cum să nu? Nu, vrei să facem schimb? Nu, prietene, uite, e în felul următor. Doamna Chioveși a stârnit pasiuni din astea puternice, nu numai printre cetățeni, și printre noi, jurnaliștii. Eu mi-am recunoscut întotdeauna simpatia deschis pentru doamna Chioveși, pentru personalitatea extrem de puternică, doamna Chioveși fiind, de fapt, singura figură publică pe care Liviu Dragnea s-a împiedicat nițel în parcursul său de a distruge, practic, tot ce înseamnă democrație în România. Noi acum suntem într-o fază gravă, într-o fază, cred, apropiată de metastază din punct de vedere al iliberalismului. Poți să mă contrazici cât vrei, chiar dacă e pledoaria mea, dacă vrei să mă întrerup, n-am nimic împotrivă. Din punctul ăsta de vedere, eu nu cred că ceva în bine se poate schimba până la sfârșitul anului 2020, când s-ar putea să fie prea târziu. De ce spun asta? Pentru că în cel mai optimist scenariu, alegerile prezidențiale sunt câștigate la sfârșitul acestui an tot de Klaus Iohannis, președintele care s-ar putea să-i convină cel mai mult domnului Liviu Dragnea, având în vedere faptul că i-a ciufulit efectiv atribuțiile de președinte, iar dacă îl pui în balanță cu alți contracandidați posibili, da? De la domnul Tăriceanu, care n-a fost niciodată foarte prieten cu Liviu Dragnea, până la Victor Ponta, Gabriela Firea, sau destul de ștersul, din păcate, Dacian Cioloș, un om în care mulți ne-am pus speranțele, dar hai să fim totuși realiști și sinceri, e departe de a avea puterea de a fascina mulțimile, să zicem așa, a doamnei Chioveși. Da? Practic, până la sfârșitul acestui an, varianta bună e să nu se schimbe nimic. Varianta proastă e ca, și eu cred că asta se va întâmpla, e ca domnul Liviu Dragnea să ajungă prim-ministru după ce va fi scăpat de condamnări. Doamna Dăncilă se va ocupa de asta în schimbul unui loc foarte sus pe lista la europarlamentare. După care lucrurile vor fi din ce în ce mai rele, cu un președinte care nu contează, un președinte care n-a luat până acum niciun fel de inițiativă, a sesizat cu întârziere, dacă vă mai amintiți, Comisia de la Veneția, a ezitat și în continuare ezită să ne cheme la un referendum care ar fi blocat toate măgăriile din justiție, sau măcar exista o speranță în sensul ăsta, nu a făcut niciun demers pentru a face o reformă constituțională care ar corecta
toate prostiile care s-au făcut în acest an, practic, în acești ani. Practic, Constituția noastră a fost mal formată. Ce încerc să vă spun este că noi avem în față, noi România, avem în față cel puțin un cincinal, dacă nu un deceniu, în care pe un scenariu optimist pe care eu nu-l văd în momentul de față, va trebui să reconstruim instituții, de la codul penal și până la Curtea Constituțională, legea electorală. Astea sunt instituții democratice pe care va trebui să le reașezăm într-o matcă în care o persoană sau un grup de persoane, cum se întâmplă acum, să nu dețină o putere discreționară. Cum vom face asta? Cu cine vom face asta, vă întreb. Doamna Chioveși a trecut de niște bariere, cum să zic eu, niște bariere ale oamenilor cunoscuți care ajung până în România profundă. Toată lumea a auzit doamna Chioveși. Nu zic că e singurul om capabil din România, singurul om care a dovedit ceva în România. Sunt mulți, dar nu sunt cunoscuți, n-au nicio șansă să influențeze în vreun fel alegerile, fie ele prezidențiale sau parlamentare. De aceea eu cred că plecarea doamnei Chioveși la parchetul european ar fi o pierdere pentru țara noastră, care și așa nu are foarte mulți oameni, cum să spun eu, capabili să lupte, domnule. Despre asta este vorba, despre personalitate. A fost singura personalitate care s-a împotrivit până la capăt, care a stat acolo ca o piatră în calea lui Liviu Dragnea, până a măturat-o cu totul și cu ajutorul lui Iohannis, sau, mă rog, cu ajutorul neputinței președintelui Iohannis. Acesta este motivul pentru care eu cred că pentru noi, nu zic că doamna Chioveși n-ar trebui, nu merită să meargă acolo, sau că n-ar putea să meargă acolo. Probabil pentru domnia sa ar fi, nu știu cum să spun, o perioadă foarte bună, la cât au tăvălit-o în toate felurile, profitând de faptul că de fapt nu poate să răspundă, pentru că e magistrat. Ok? Pentru domnia sa probabil că ar fi foarte bine. Pentru noi ca țară, însă, ar fi o mare pierdere. Un potențial pe care în momentul de față nici măcar nu-l vedem. Știu că o să pierdeți baterea de azi. Știu că cei mai mulți români... Nu, pentru că doamna Chioveși niciodată n-a zis eu aș vrea să candidez sau eu aș vrea să intru în politică. E foarte greșit. Țara nu mai e aia de atunci. Țara noastră este în momentul de față în niște momente de mare cumpănă, pe care nu toată lumea le realizează. Și o să realizăm, dar mult prea târziu. Doamna Chioveși va fi bine mersi la Bruxelles sau la Luxemburg, unde va fi parchetul ăsta european, că încă nu s-a stabilit. Iar noi o să zicem, hai că e ok, că, cum ai zis, Vlad, suntem și noi europeni. Păi, poate mai mult sau mai puțin. Vedeți că intrarea în parchetul european este voluntară. România a intrat că a vrut. De azi 22 de țări. 22 au vrut. Încă nu știu care e procedura de ieșire. Dar aș putea să bag mâna în foc că dacă doamna Chioveși intră acolo... România nu va mai dori să fie anchetată în vreun fel de parchetul european. Numărul e în creștere oricum. În prima fază au fost 20, au mai venit 22. Sunt 27 cu totul. Nu, uite că în nu știu care sunt. Au plecat de la 17, de fapt, da. În 2013. Deci, da, e în creștere, dar... Deci tu o vrei pe doamna Chioveși și la Palatul Cotroceni. Nu neapărat la Palatul Cotroceni. Ar fi... Despre asta vorbim. Deci, da, domnule. Chioveși și președintele maximizez, României. Maximizez și zic la Palatul Cotroceni. Doamna Chioveși și poate să schimbe cursul alegerilor. Inclusiv, dacă ar intra, de exemplu, USR-ul i-a propus până acum, a fost singurul. USR-ul, Dan Barna, la un moment dat a zis, băi, nu vreți, doamnă, să vă înscrieți la noi după ce au dat afară. Și a refuzat. Da. Bun, ok. Deci ar schimba cursul alegerilor parlamentare. O paranteză. Este cu dublu sens schimbarea asta. Deci, în momentul în care PSD capătă un punct focal pe care să-și concentreze artileria, atât de puternic ca doamna Chioveși, atunci e posibil să-și mobilizeze mai bine propria alegători. Deci e cu dublu sens. În momentul în care e un contracandidat puternic și de notorietate, asta te ajută cumva și pe tine. E suficient să-l suspende pe Iohannis? Nu, asta de doamna Chioveși. Tu presupui că dacă doamna Chioveși devine cumva candidatul opoziției, da, asta o să fie în avantajul doar al opoziției. Nu. Nu știu ce să zic. E de discutat, sigur, dar când PSD duce lipsa acum de un inamic, se străduiește din răsputeri să-l transforme pe Iohannis în inamic. Nu reușește, pentru că, probabil, domnul Iohannis nici măcar nu este un inamic. Da, iată. Deci despre asta e problema. Deci oricât... Asta e problema PSD-ului, ce zici tu. Problema mea este că în momentul de față... Stai puțin. Da. Oricât s-ar strădui să spună că Iohannis face și drăge, nu e credibil această direcție de atac. Da. Și dacă ar putea...
PSD ar schimba direcția asta, că știe că nu are eficiență, dar nu are altă țintă. Doamna Chioveși, dacă ar intra în jocul ăsta politic, ar fi o țintă mare în care se poate trage din toate pozițiile. Da, numai că n-ar mai fi magistrat și ar putea să răspundă. Este genul de persoană pe care aș vrea să o văd răspunzând unor acuzații de tot felul și contraatacând. Ok? S-ar putea să aibă și dânsa niște schelețe în dulap. Dacă are, da, e posibil să fie așa cum zici. Pentru că a intrat în aceste structuri de foarte tânără. A făcut greșeli, neîndoielnic. Și care-i problema? Trebuie să le pună pe masă și să le recunoască. După care, totul se resetează. Hai să vedem. Da. Sună-l pe avocatul diavolului la 0372 069 599. Ia să vedem care mai este puterea de seducție politică a doamnei Laura Codruța Chioveși. Astăzi în dezbatere la avocatul diavolului. Ne-am lungit cam mult. Andrei, bună ziua, mă scuzați, sunt setat pe deșteptarea. Bună ziua. Vă rog. Bună ziua, Vlad, bună ziua, Moise. Da. De data asta sunt de părere acest proiect cu Moise. Da. Aș vrea ca Chioveși să fie politician român, să intre în politica românească, pentru că duce lipsă de imagini puternice și personalități puternice care să aibă un cuvânt și care să poată să facă ceva. Uh-huh. Știu că este imposibil. De ce e imposibil? Pentru că nu pentru vrea. Că e clar, dacă e exact, dacă e așa depus, dacă dumneavoastră și-a depus candidatura pentru parchetul european, e clar că dânsa vrea să facă acest lucru. Da, vă dați seama dacă o respinge... Nu se simte confortabil. Auziți, Andrei, vă dați seama dacă o respinge Tudorel Toader? Cum? Deci dacă o respinge Tudorel Toader pe doamna Chioveși, unde o împinge? Da, în primul rând că nu cred că se ajunge la selecția. Tudorel Toader este acum pentru că România deține președinția Consiliului... Pentru justiție și afaceri interne. Exact. Dar nu cred că procedura asta de selecție se termină pe mandatul domnului Tudorel Toader. Ba da, se termină până în vară. Dar atenție, se termină cu un vot politic. Da, o negociere între Consiliul European și un vot final în Parlamentul European. O să voteze domnul Tudorel Toader împotrivă. O să fie singurul. Vom vedea, om trăi și om vedea. Dar de curiositate, Andrei, noi am mai făcut aici o dezbatere anul trecut la un moment dat. Cred că la scurt timp după ce doamna Chioveși a trebuit să plece de la Direcția Națională Anticorupție. Da. Cred că am făcut și un sondaj fulger în care marea majoritate a respondenților au spus că nu, doamna Chioveși trebuie să rămână în justiție. Așa. Da, numai un pic, că nu vreau să vreau, sunt curios, nu mai știu, dar era mult, adică era 70% spuneau... Da, pentru că oamenii nu înțeleg că ea nu mai poate ocupa un post de răspundere în justiție. Traduce ce a spus lumea, lasă-mă să termin. Deci atunci, mai mult de două treimi din cei care au răspuns au zis... Să rămână în justiție, nu în politică. Atunci, acum un an, ți-ai schimbat cumva părerea? Adică acum un an ai fi zis... Da. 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 Interesant. Am fost între cei care au răspuns da, să rămână în justiție. Și de ce ți-ai schimbat părerea? Data. Pentru că s-au schimbat total jocurile. Au escaladat cu așa mare repeziciune încât ceea ce fac... ce face Dragnea și cu Tudorel Toader și tot ceilalți și cu Dăncilă, este ceva ce poate să fie stopat doar cu ceva foarte bun. Mulțumesc, Andrei. Dă-i românului mintea de pe urmă. Când ziceam anul trecut că lucrurile se duc în direcția aia... Sunt chestiuni complicate. Lumea nu înțelege că doamna Chioveși în România poate să mai prindă liceeni care fumează Mary Jane la Sibiu. Mary Jane? Da, pentru... Nu știi? Marihuana. Bine, mulțumesc. Bine, șefule. Dumitru, bună ziua. Sunteți în direct la avocatul diavolului. Vă rog. Bună ziua. Bună ziua. Ca să vă spun mai întâi părerea mea și apoi să o argumentez un pic. Vă rog. Cred că dânsa ar trebui să meargă în acest parchet european. Da. Ar fi cumva o încununare a carierei de succes și până la urmă cred că ar motiva-o și mai mult să continue ce are de continuat legat de România, în primul rând. Pentru dânsa, dar noi întrebăm dacă ar fi mai bine pentru România. Pentru dânsa, clar ar fi mai bine acolo. În același timp, clar va fi mai bine și pentru noi, pentru că va putea continua aceste anchete, tot ce se întâmplă rău în România. Și eu cred să știți. Acum, imaginați-vă, dacă... paranteză, imaginați-vă pe Laura Codruța Chioveși și procuror șef... Da. Și vine. Dom'le, ați auzit de unul din România, Dragnea? Mă scuzați, nu zic mai departe că nu avem dovezi. Dar cred că Laura Codruța Chioveși și s-ar strica de râs. Suport. Da. Va avea Uniunea Europeană în spate, ceea ce va cântări
foarte mult în niște decizii împotriva unor vinovați. Păi acum cât cântăresc... Iertați-mă, Dumitru, cât cântăresc acum, uite, toate lorile astea de poziții de la Uniunea Europeană vis-a-vis de ce vor să facă ăștia cu amnistia, cu repunerea proceselor pe rol? Păi, mă gândesc că dacă va fi un... vor putea veni și niște sentințe din... cumva din Uniunea Europeană. Întins o capcană, Moise. Parchetul va avea dreptul să alcătuiască rechizitorii, să acuze, să cerceteze, să alcătuiască rechizitorii și să trimită în judecată. Deci când vă întreabă cum, unde? Unde? O să vedem unde. Pe unde? În instanțele din România, că nu există instanțe penale la nivel european. Da, în afară de curtea aia pentru criminal de război de la Haga. Da, măcar atât. Adică... Curtea de justiție a Uniunii Europene e un pic altceva, în fel de curte constituțională. Am înțeles, numai o secundă. Da. Măcar va trimite în instanțe. Se pare că cineva mai trimite în instanță pe cineva din România. Aici. Da, măcar atât. Citește ce a scris ziare.com despre colcăiala de la, din instanțele din România, că mi se face rău numai când mă gândesc. Asta e, acum, pe bune, și-au desființat DNA-ul și tu zici că nu mai are niciun... ăștia, măcar parchetul european va putea să investigheze cu adevărat... Împreună cu procurorii români. Da, exact, cred că va fi altfel. Nu are cum. Nu are cum. Și pe de altă parte, dacă... Va fi un refugiu pentru procurorii cinstiți. Procurorii cinstiți din sistem vor putea face echipă cu procurorul european și vor putea investiga corupții în România. Va fi fugiu, nu refugiu. În același timp, dacă dânsa se gândește cumva între timp și a schimbat opinia să intre în politică și nu neapărat să intre în politică, să candideze pentru președinție, dacă domnul Tudorel Toader o va respinge... nici nu va fi nevoie să se alăture unui partid, pentru că eu sunt convins că în acea situație, și independentă dacă candidează, e greu de strâns semnături, n-ai cum fără un partid să candidezi la președinție. Vă spun. Eu așa cred. Dacă chiar, și în același timp, dacă va fi nevoie să propunem noi pe altcineva, sunt sigur că dacă pe oricine altcineva vom propune în afară de doamna Chioveși, nu va fi luat în considerare pentru situația pe care îl avem ca și țară, ca și corupție, ca și orice altceva. Mulțumim, Dumitru. Hai să încercăm să luăm cât mai multe telefoane. Marius, bună ziua! Marius? Marius, ne auzi? Alo. Da. Ești în direct la avocatul diavolului. Te rugăm. Da, vă aud, am ce scuze. Te rog. Cu telefonul. În momentul de față, dacă doamna Corvuț ar fi să rămână în țară, să intre în politică, nu cred că a reușit să facă foarte, foarte multe. Va fi un Iohannis 2. Categoric va avea mulți susținători. Da. În momentul de față, eu aș fi unul dintre susținătorii ei. Dar depinde și de guvernul. Care va fi de ce ziceți că ar fi un Iohannis 2? E foarte diferită de Klaus Iohannis. Un om de acțiune, un om care izbește de cele mai multe ori când zice ceva. Da, izbește, dar nu este singura care poate să ia decizii. Este acel guvern în spate care ia restul deciziilor. Da, vă referiți la guvern, la majoritatea parlamentară în acest moment? Da. Da, puterea este reprezentată, e o sumă de puteri, că noi zicem puterea de la București, este de fapt o sumă de puteri. Important ar fi să nu fie toate mâna aceluiași partid sau mâna aceluiași om. Ăsta este sistemul de checks and balances, care în România, din păcate, nu pare să mai funcționeze. Singurul care se mai zbate, dar... nu mi se pare că prea convingător, este președintele României. În rest, majoritatea parlamentară este într-o parte, avocatul poporului este într-o parte, guvernul e în aceeași parte, curtea constituțională... Credeți că vă vrăjește, ce să spun? Marius, vă vrăjește. Nu, are dreptate. Vă stimulează ce făcismul, nu? Asta e un n-avea ce făcismul, e deja un curent. Domnul Iohannis n-avea ce face. Nu, dar știm ce se poate face. Am enumerat eu în pledarie, v-am spus ce putea face și ne-a făcut domnul Iohannis. Eu îndrăznesc să sper că o personalitate mai hotărâtă ar fi făcut acele lucruri pe care domnul Iohannis nu le-a făcut. Și probabil că nici nu le va face. Bun, deci pe Europa sau... referitoare la faptul dacă doamna Căruță ar trebui să rămână în țară să intre în politică. Și nu cred că va reuși să schimbe foarte multe lucruri la modul în care evoluează România. Suntem mâncați, deci. Sunt convins că dacă dumneavoastră ar fi să meargă să accepte acest job, va veni cu un pachet de cunoștințe mult mai diversificat față de România. Deci vreau să vreți ca doamna Chiovești să se întoarcă după 7 ani de acolo, deci în 2027, și atunci va fi bine în România. Că se întoarce Chioveși de la 7 ani, pentru că mandatul va fi de 7 ani. Nu că va fi bine, doamna Chioveși va veni cu un pachet suplimentar de cunoștințe care va diferi foarte mult sau
mult sau poate puțin. Probabil. Poate de România, depinde de, da, de da, dumneai, da. Cum va asimila experiența și informația. Probabil. Ok, și deci dumneavoastră sunteți... Sunteți pentru să meargă la parchetul european, da? Marius, am înțeles corect. Da, da, și românii să țină minte în continuare să nu uite când va reveni înapoi în țară și va dori să facă ceva. Mulțumim. Dacă o să devină procuror european, cred că va avea căi să se mențină în atenția publică. A, da, cea mai răs. Robert, bună ziua! De ce? Salut, Moise, salut, Moise, cinic. Salut, salut, Vlad. Salut, Robert. Părerea mea este că Laura Codruța Căvișii este una din puținele speranțe de viitor în politică, dacă ar lua o asemenea decizie. De care viitor decizie? Apropiat sau îndepărtat? Care decizie? În viitorul apropiat ar trebui, pentru că în cel îndepărtat... Care decizie? Mi-e și teamă decizia de a candida din partea unui partid. A, deci să intre în politică, asta ziceți. Asta spune și cred că dacă ar asculta puțin opinia publică, chiar dacă este venită în urma unui sondaj, am putea să-i întoarcem decizia de a nu face politică. Știți ce... Este omul potrivit prin caracterul pe care îl are și prin toate calitățile pe care Iohannis, de exemplu, evită să le scoată în evidență. Aș vrea să vă contrazic aici, când spuneți că este omul potrivit. Să știți că în politică este important să ai o viziune, în primul rând, corect, dar să fii un foarte bun negociator. Politica este o artă a compromisului în interesul publicului. Compromisul e acceptabil. Da. Rezonabil. Domnul Iohannis poate că urmărește interesul publicului, nu pare să fie, din păcate, un negociator nici măcar mediocru, nu reușește să negocieze nimic. Doamna Chioveși nu are o formație de negociator. Doamna Chioveși este procuror. Procurorii nu sunt negociatori în legislația din România. Tu ai spus că a fost, de fapt, un manager de procurori. Procurorii sunt acuzatori. Da, da, cariera dânsă este... Da. Nu sunt 100% de acord cu dumneavoastră. Și procurorii sunt, la rândul lor, negociatori, mai ales atunci când vorbim de cazuri complexe. Știm foarte bine că atunci când vorbim de corupție sau... Nu, asta ați văzut-o în filmele americane. La noi negocierea este mult mai restrânsă. Vă contraziceți amândoi pe o chestiune care nu există. Doamna Chioveși este manager de procuror de la o vârstă foarte fragedă. Haide-mă că nu s-a născut manager, corect, nu te supăra. Nu a fost procuror înainte, clar. Iată, procuror. Formația procurorului nu este de negociator. Așa este, de, da, a face compromisuri. Da. Procurorul identifică abaterea ale legii conform legii și acuză. Nu face compromisuri, asta e formația. Îmi pare rău. Așa este, puteți, da, corect. Să ne contrazicem corect, cât vrei, da. Corect. Dar prezumăm, da, niște lucruri pe care nu le știm. Nu știm dacă doamna Chioveși este sau nu un negociator, unu, și doi. Iartă-mă, aș vrea pe cineva un pic mai puțin flexibil. Tu zici că arta, nu știu ce, politica, da, băi, la noi numai, da, de compromisuri de alea grave politica, adică pe bune mai vrei, da, și pe altcineva, da, care să nu se mai abată de la o cale. Nu discutați lucruri ideale și teoretice. Politica va rămâne oricât vrem noi, o arta compromisului. Știi ce? Asta va rămâne. Bine. Robert... Și trebuie să ai, cum să spun, trebuie să ai o rețea de oameni, trebuie să faci networking în politică. Corect. Trebuie să te cunoști cu toți, da, să-i știi pe toți, da, și să poți negocia lucruri. Tocmai ai definit linia Hrebenciuc-Dragnea. Bă, ne-am săturat de modul ăsta de a face scuzați, politică. Nu fiți demagog, domnul Moise. Asta este politica din totdeauna. Nu, eu cred ce spun, nu-s demagog. Păi, eu cred că nu mai vreau o astfel de politică. Băi, mai vreau și altceva. Nu există alt tip de politică decât asta. Îmi pare Vlade, rău. O să vrei tu ce vrei. Ok, nu e punctul tău de vedere. Eu cred că în momentul de față, tocmai, da, acest tip de politică ne-a făcut pe toți să nu mai mergem la vot. Avem nevoie de cineva care să ne inspire. Politica care nu include, care nu include negociere și numai dictat, se cheamă dictatură. Dar eu n-am. Asta, acum tu te duci pe niște extreme. Ok, hai să vedem ce zice și Cătălin. Cătălin, bună ziua! Salut, Cătălin! Bună ziua, domnilor, și salut și pe ascultătorii noastre. Bună ziua! Mulțumim că ați sunat, vă rog. Da, vă ascultăm, da, cu multă atenție. Deci, părerea mea este următoarea, că, mă rog, în politică și în fotbal se pricepe tot românul. Clar. Așa că am să-mi, da, să-mi dau și eu cu părerea. Dar nu e numai la români, să știți asta. E peste tot cu politica și fotbalul. Spun că e peste tot, da. Din punct de vedere politic, eu cred că doamna Chioveși nu are niciun viitor, pentru că prin posturile în care s-a lăsat pozată, ea va fi atacată din toate părțile, atât din stânga cât și din dreapta. Vorbiți de scheleții din dulap. Vorbim de scheleții din dulap. Faptul care? Că a fost proza cu Dragnea, sau la ce vă referiți? Cu Dragnea, cu Maior, cu, mă rog, Mesele. Alea erau niște întâlniri oficiale de la SRI.
Din ce s-a arătat? Nu știu cât de oficiale au fost, pentru că s-a făcut atât de mult tam-tam pe baza lor, încât nu știu cât de oficiale erau. Okay. Dacă erau într-adevăr foarte oficiale, Cătălin, probabil că nu se făcea atât de mult tam-tam. Cătălin, poți să stați puțin. Nu, lăsați-mă să vă întreb aici și după aia vă dau voie să mergeți mai departe fără probleme. Dar de ce credeți că fotografiile alea atât de compromițătoare pentru Chioveș și nu par să fie compromițătoare pentru domnul Dragnea, care se luptă cu statul paralel? Sunt la fel de compromițătoare cât și pentru domnul Dragnea, și pentru domnul Maior, și pentru toți ceilalți care s-au ieșit, pentru domnul Chită și așa mai departe. E puternic. Asta nu înseamnă că doamna Chioveș nu este vulnerabilă din acest punct de vedere, pentru că ea, la un anumit moment, dacă va candida pe lista unui partid sau de una singură la președinție, ea va fi atacată din toate părțile. Așa, din și? Punctul meu de, și? Din care e problema? Nu va avea, din punctul meu de vedere, nu va avea nicio șansă. Doamne, v-am mai zis, nu vine Iisus să candideze. Asta e bătălia politică. Unii te atacă, tu răspunzi, contraataci. Asta e bătălie. De un luptător avem nevoie, nu de... Haideți să nu uităm ce îi se întâmplă lui Dacian Cioloș în acest moment, da? pentru simplul fapt că partidul lui a fost înființat de fiul unui fost securist. Da, domnule, absolut aberant. Și n-a fost capabil să dea un răspuns coerent. Asta e problema mea cu Cioloș. Pentru că nu are carismă și pentru că nu are discurs, încă. Da, acum, ok, ne întoarcem. Tocmai asta încerc să vă spun, Chioveș, și nu e Cioloș. Da, din punctul meu de vedere, însă, situația ar fi un pic diferită dacă, să zicem că peste 2 ani de zile încă vom mai avea alegeri libere. Da. Eu unul încă mai sper. Ea ar putea fi în condițiile în care opoziția, așa numită opoziție, ar câștiga alegerile, ar putea fi un foarte, foarte bun ministru de al justiției. Pentru că are expertiză, prerogativele pe care domnul Toader le-a fixat singur pentru el, crezând că este nemuritor, le va prelua și această doamnă Chioveși și atunci, într-adevăr, justiția ar putea deveni independentă. Deci, dumneavoastră zice să se ducă la Bruxelles și să aștepte să câștige opoziția alegerile și după aia să se întoarcă în țară ca ministru al justiției. Asta e scenariul dumneavoastră? Nu știu în ce măsură va putea face, nu știu ce va trebui să facă acest parchet european. Pentru că dacă stăm și ne gândim acum la Olaf, care a transmis informații parchetului din România privitor la soarta acest drum, să zicem, da? Da. Iar până în acest moment nu s-a întâmplat nimic. Ba, s-a întâmplat. Deci, pur și simplu, ce s-a întâmplat? Olaf nu poate trimite în judecată, nu poate întocmi rechizitorii. Nu poate trimite în judecată, cum a spus noastră la început și domnul Guran. Da. Sunt de acord cu ce a spus noastră la început. Olaf, Olaf? Mai departe. Da. E aproape un organ de audit. E o curte de conturi. Exact. Haideți să mergem un pic mai departe. Noastră ziceați că acest parchet european va avea ca prerogativă principală să ancheteze fraude europene, da? Și vor fi, împreună cu procurorii din România, vor fi judecați de judecători din România. Da. Ce se întâmplă cu acei judecători din România care în momentul ăsta nu prea mai judecă? Nu știu să vă răspund la această întrebare. Vedeți? Dumneavoastră vă rog să răspundeți la întrebarea ce ați vrea dumneavoastră să facă Chioveș și pe termen scurt. Adică anul ăsta. Se ducă la... Pe termen scurt, oricum va face ceea ce va vrea ea, pentru că e normal să știu, dar ce ar fi bine pentru România din punctul nostru de vedere? Dacă ar fi din punctul meu de vedere, dacă ar fi să mă gândesc și să spun punctul meu de vedere, aș vedea-o la parchetul european, iar în condițiile în care alegerile vor fi libere și va câștiga opoziția, să se întoarcă pe funcția de ministru al justiției. Mulțumim foarte frumos. Asta o văd eu. Mulțumim. Știți, are un culoar foarte bun. Acum... Ce? Culoar de... Are un culoar foarte bun, doamna Chioveș, și cred că are acum, îmi pare rău că spun vârsta unei doamne, dar cred că are vreo 44 de ani. Cred că are 46 de ani. Ok. Bine. E mai mare cu un an ca mine, de aia știu. La un dat am făcut un material despre generația noastră. Nu e despre tine această emisiune. Bine. Da. Are 46. Da, și dacă ar fi să fie, ar intra pe funcție în 2020... Ar sta 7 ani acolo și peste 7 ani, deci în 8 ani de acum înainte, când are sub 55 de ani, da, ar fi un om cu un CV formidabil, da, cu o atitudine de luptător anticorupție, da, certificată, așa, care ar putea intra liniștită în lupta politică din România. Cu condiția ca România să mai fie în Europa și să fie o țară democratică. Domnul Petreanu, vă reamintesc celebra vorbă, pe termen lung suntem cu toții morți. 0372069599, mai avem timp pentru vreo două telefoane. Cine urmează? Cred că Alex. Bună ziua, Alex. Bună ziua. Vă ascultăm. Bună ziua, domnilor. În primul și în primul rând, referitor la cariera politică a doamnei Chioveș, eu o văd ca un real eșec.
și de ce. Și o să la o viitoare carieră politică. O eventuală. O viitoare carieră politică sau eventuală într-un termen scurt, să spunem 2-3 ani de zile. Da. Nu neg competențele ei din punct de vedere juridic și meseria care și-a făcut-o, dar românului, în primul rând, îi place o persoană carismatică. Nu doar dacă românului, de când general. Sunt alegeri universale, cei care câștigă alegerile sunt politicienii carismatici. Politicienii care au avut succes. Da, e obligatoriu. Începând, și vorbesc de președinție, de la Ion Iliescu, la Traian Băsescu, dumnealor, ușor, ușor, deci tot timpul au crescut. Claus Iohannis se confruntă cu aceeași situație care consider eu că s-ar confrunta... Iohannis e carismatic? Nu, a venit pe un context. Nu, deloc. Nu, a venit pe un context de furie. A doua chestiune referitoare la cariera politică, experiența dumneavoastră este zero. Și ca să reușești să te impui, în fața altor politicieni, pentru că ea va trebui să lucreze cu oameni, se impună din punct de vedere politic, ați făcut un altă remarcă mai devreme, că un bun politician este și un bun negociator. Da, e plină România de astfel de bun politicieni, numai dește avem, de-aia suntem unde suntem. Dar experiența ei apropiată de zero nu cred că o poate ajuta. Nu, domnule, trebuie să fi fost cu ăștia în cârdășie, cumva, băgată. Nu, îmi pare rău, nu. Ea trebuie să plece, de la un nivel zero, să treacă niște etape, nu deodată o iei, că vezi, domnule, că e o sfântă, că a făcut rezultate la Direcția Națională Anticorupție și o pui candidată la președinte. Eu cred că v-ar avea o mare dezamăgire în urma unui vot politic. E posibil să aveți dreptate. Nimeni nu spune, domnule, că ar câștiga. Eu v-am spus doar că ne-ar aduce oarecare speranță, că se poate, că putem și altceva decât varianta în care Dragnea conduce guvernul și Iohannis nu face nimic la președinție. Atât am spus. Iar dumneavoastră, Alex, vă rog să spuneți dacă, în opinia dumneavoastră, pentru România, ar fi mai bine ca, 1, doamna Chioveși să meargă la parchetul ăsta, 2, să intre în politică, eventual să candideze la președinție, sau 3, să nu facă niciuna dintre aceste două variante. Să meargă la Sibiu și să prindă licee ca procuror de Icoce. Dumnezeu ar pleca procuror. Să spunem că mâine este procuror european, nu cred că ar aduce niciun beneficiu țării. Procuror european? Ca procuror european, eu nu văd să aducă un beneficiu țării. Adică și astăzi se anchetează faptele de corupție cu fonduri europene, nu cred că pentru România ar aduce un plus valoare. În niciun caz, sunt convins că și-ar face datoria, și-ar face treaba cu sârguință, dar nu văd un beneficiu. Se termină emisiunea, dați un verdict. Să știți că, da, spuneți, deci? Cred că momentan are nevoie de o pauză. De o pauză. Bun. Ei, avem voci pentru pauză. Da. Mulțumim mult pentru intervenție. Da. 3 voturi parchetul european ar urma să investigheze fraude cu fonduri europene la nivelul întregii Europe, mai bine decât se întâmplă acum. Deci nu este care... o chestie concepută ca să... Nu e o structură așa pentru sinecuriști. Da. Asta e o structură care chiar va face treabă. Sunt absolut convins și eu. Asta. În varianta în care Europa evoluează către ceea ce și-a propus. Parchetul ăsta european e prevăzut în tratatul de funcționare al Uniunii Europene, care are cât 15-20 de ani, și acum abia se chinuie să-l pună... Da, proiectul european, Europa, este un proiect pe termen lung. Foarte lung, da, sigur este, că da. Și lucrurile se fac într-un anume fel. Există o filozofie la nivelul Europei să nu faci lucrurile cu forța. Bine. Sau prea repede. Hai să ieșim și să spunem așa, au fost în final 3 voturi ca doamna Chioveși să meargă la parchetul european, 2 să rămână acasă să intre în politică și 1 să rămână acasă la domnia sa. Da. Asta e dezbaterea de azi. Situația, deci trebuie să găsim pe altcineva. Da, ești amator, să înțeleg? Eu nu. Asta. Bine. Eu nu mă pricep la politică, asta e. Weekend plăcut, ne auzim luni, doamnelor și domnilor. Toate bune. Avocatul diavolului cu Moise Guran și Vlad Petreanu la Europa FM.